În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Întâmplător, și pentru că crucea este un element primordial în ceea ce privește taina creștinismului, cu rădăcini în rai de la pomul vieții, cu rădăcini în rai de la sămânța dată de înger lui Avram și apoi plantată și udată de Lot, cum arată tradiția Sfintei Cruci, purtată de Hristos în spate, suită de Hristos pe Golgota, pusă de Hristos în mijlocul pământului, suit Iisus Hristos pe ea, spălată cu scump sângele Său, spaima dracilor, teama lor, frica lor și arma de biruință împotriva morții, i se rânduiesc Sfintei Cruci trei duminici deodată. Una înainte de Sfânta Cruce, ca să vorbim de ea în chip umbros, cum au văzut-o prorocii, una cinstită și de viață făcătoarei cruci, când ea este scoasă, înălțată și arătată prin Patriarhul Metodie sau Macarie, și duminica de după înălțarea Sfintei Cruci, când căutăm esența Sfintei Cruci. Știți că crucea pentru iudei este sminteală, pentru el e nebunie. Pentru cei ce cred este arma puterii și înțelepciunea, pentru cei ce nu cred este moarte. Dar Apostolul Pavel ne clarifică foarte clar. Mie nu mi-este a mă lăuda decât numai în crucea Domnului meu. Adică nu există afară de cruce altă cale de unire cu Hristos. De aceea Iisus Hristos în una din Evanghelii ne-a spus doar atât. Cel ce vrea să vină după mine să se lepede de sine, să-și ia crucea sa, ceea ce înseamnă că și noi urmăm câte o cruce, și să-mi urmeze mie. N-am să încerc să fiu drastic, dar am să încerc să fiu categoric. 1. Cea din tâi cruce și cea mai grea este a muceniciei. Dacă deschidem sinaxarul calendarului ortodox, pe cele 12 luni ale anului, vom vedea câți oameni au murit pentru Hristos, pentru dragostea Lui, pentru dreapta credință, pentru învățătura cea adevărată și pentru tot ce Hristos ne-a dorit nou. Viața veșnică, odihna raiului, deschiderea porților iadului să iasă drepții de acolo, deschiderea ușilor raiului să intre drepții acolo și deschiderea spre slava lui Dumnezeu, unde vom sta în veci în ziua cea neînserată, zilei a 8-a, care înseamnă veșnicia, cer nou și pământ nou, cum spune Apocalipsa. O altă cruce este cea a mărturisitorilor. Aici trebuie să fim cu foarte mare băgare de seamă și să ne uităm cum au mărturisit Sfinții Părinți a celor 7 sinoade ecumenice, în ce mod omogen, în ce mod unitar, în ce mod uniți sub lumina Duhului Sfânt, au mărturisit adevărul de credință și nu metodele moderne de astăzi de mărturisire ale credinței prin a batjocuri pe unul sau pe altul, să arăți tu că ești mai superior ca el. Avem suficienți, lista de mărturisitori moderni este suficient de larg deschisă și găsim foarte mulți luptători cu ei înșiși și cu sinele lor și cu Dumnezeul lor personal, căutând o ortodoxie care nu face parte din ortodoxia universală. La unii ortodoxie fără episcop, la alții ortodoxie fără rânduială și la alții ortodoxie după capul lor. Spun lucrul acesta pentru a înțelege că ne luptăm cu această cruce, iar Apostolul Pavel spune clar, unitatea Duhului într-o legătură a păcii, și nimeni să nu vă, spune în Efeseni, să nu vă scoată pe voi din biserică. În momentul când a ieșit din biserică, a ieșit în afara mântuirii. Biserica nu este o instituție administrativă, aceasta este o ordine pământească. Biserica este o lucrare divino-umană în care, în cercul bisericii luptătoare și biruitoare,
stau toți oamenii purtători de Duh Sfânt prin dumnezeiescul botez, prin dumnezeiasca mirungere, prin dumnezeiasca euharistie, prin dumnezeiasca liturghie, prin păzirea celor șapte taine și prin păzirea cuvântului Scripturii. Și cele trei mari lucruri pe care le-a făcut Hristos să ne arate nouă că este ortodox sunt acestea. Mai întâi de toate, s-a dat la moarte pe cruce, pe sine, asta odată, să fii gata să mori pentru Hristos în momentul în care ți se cere sau o cere situația, s-a smerit pe sine până la moarte pe cruce, slavă îndelung răbdării tale, Doamne, slavă ție, deci a răbdat spălmuiri, scuipări, bătăi, spini, cunună și toate celelalte nenorociri și atrocități omenești și în cele din urmă ascultarea desăvârșită de Tatăl, n-am venit să fac voia mea, ci voia Tatălui meu care m-a trimis. Aici trebuie să fim foarte atenți, pentru că la această ascultare sensibilitatea și lucrarea Duhului Sfânt nu mai depinde de noi, ci depinde direct de Dumnezeu. Dacă în conștiința noastră se clatină ceva din învățătura celor 12 articole din crez, atunci avem șansa nemântuirii, iar cât respectăm cu acuratețe și cu atenție și cu deosebită acrivie cele 12 articole din crez, atunci suntem sub lumina Duhului Sfânt. Noi nu putem lua decizii în numele lui Dumnezeu, nu putem lua decizii în numele episcopatului sau apostolatului, dar putem lua decizii în numele credinței. În momentul în care cineva te-ar învăța ceva greșit, cu scuzele de rigoare și cu plecăciunea de rigoare, te-ai retras de-a dreapta, cum spunem, spune apostolul Pavel, osebiți-vă, zice Domnul, și rămâi în așteptarea descoperirea adevărului dumnezeesc și a semnelor cerești, pentru că nimic nu rămâne necercetat din cer și neverificat din cer. Deci nu vii sub o altă formă să te apropii de Hristos, pentru că chiar Hristos ne-a spus-o însuși. Cine sare în staul pe aiurea este fur și tâlhar. Eu sunt poarta oilor, eu sunt ușa oilor, eu sunt ușa Tatălui. Nimeni nu vine la mine decât numai prin Tatăl. Trebuie să fim foarte atenți la acest capitol, pentru că chiar Iisus Hristos și-a permis să ne facă această afirmație. N-am venit să fac voia mea, ci voia celui care m-a trimis. Iar voia celui care m-a trimis este aceasta. Din toți câți mi-a dat să nu pierd pe niciunul, deci datoria ta este să-i înveți pe toți corect și adevărat. Eu vreau ca toți să se mântuiască, dacă noi facem separatism și ne gândim că cineva nu trebuie să mântuiască, deja suntem în greșeală. Eu vreau ca toți să fie una, nu putem fi mai mulți dacă e vorba de una. Spune Țuțea ceva frumos, marele nostru Socrate românesc, mai multe adevăruri, niciun adevăr. Și vedeți, noi avem câteva războaie de astea duhovnicești în care ni se pare că unii botează cel mai corect, unii mărturisesc cel mai corect, unii au ortodoxie cea mai corectă, unii au un adevăr care nu-l are nimeni. Și chiar am spus acum într-o zi cuiva, într-o discuție, nu neapărat agresivă, dar eram într-o discuție pe ton aspru, că mi-a zis, părinte, ce facem cu biserica? Zic, o dăm cu var, o pictăm, îi punem strani, a, părinte, nu mă luați așa. Ce facem cu biserica lui Hristos? Păi zic, mi-ai dat răspunsul, dacă e biserica lui Hristos, ce trebuie să faci? Că nu știu, poți să-i faci tu ceva mai mult decât i-a făcut Hristos? Poți să o speli tu cu sângele tău, cum a spălat-o el cu sângele lui? Poți să o sfințești tu mai mult decât a sfințit-o el cu sângele său? Poți tu să o aperi mai bine decât a apărat-o el cu Duhul lui cel Sfânt? Părinte! Și atunci a început să mă înșiruiască o serie întreagă de nume, de mari mărturisitori și am zis așa, frate, vreau să avem din concluzie un singur răspuns pe care nu vreau să-l neg și îl mărturisesc în nădejdea că în ziua judecății am spus un adevăr plauzibil. Cine a stat pe cruce și s-a răstihnit pe ea? Hristos, ascultă de el. Dacă Hristos a spus să-i urmăm lui cu crucea noastră, apoi ține-te de acest Hristos, care el cu gura lui ne-a dat curajul și nădejdea și ne-a spus așa, porțile iadului nu pot să biruiască biserica în veacul veacului. Nu te teme, turmă mică, Domnul a binevoit întru tine. Orice prigoană ar veni,
Orice nenorocire s-ar petrece, orice atrocitate, orice derapaj, orice rătăcire. Biserica a mai trecut prin rătăciri, să știți, nu e prima oară când biserica, nu biserica propriu-zisă, taina, oamenii din biserică au trecut prin rătăciri din neatenție și Dumnezeu a selectat și a diluat tot ce a fost stricat și a lăsat tot ce a fost corect. Dacă avem învățătura patristică în 12 filocale și în 12 volume de vezi de sfinți, dacă avem învățătura în paginile Sfintei Scripturii și dacă avem învățătura în cele 7 sinoade ecumenice, eu cred că ne ajunge. De acolo înainte nu trebuie să mai inventăm noi ceva nou decât, cum spune Apostolul Pavel, uitați-vă la mai mari voștri, urmați-le îndemnul și credința. Sau cum îi spune fiule Tit, ține dreptarul credinței cele sănătoase. Care credință poate fi mai sănătoasă decât a Hristosului meu, cum spune Apostolul Pavel, eu, Pavel, apostol al lui Hristos prin credință? Și tot în epistola palca lui Petru, sper să nu spun o greșeală, spune așa, Evanghelia este spre îndreptare, spre înțelepțire, spre mustrare și spre învățătură. Dacă nu respectăm aceste patru lucruri, restul este apă de ploaie. Deci și mărturisitorii trebuie să stea sub steagul crucii lui Hristos și nu sub un steag personal. Nu putem noi lua decizii și sinaxe în numele nostru, făcând pe interesanții mai mult decât o cere Duhul Sfânt. Duhul Sfânt cere smerenie și adânc de smerenie. Duhul Sfânt cere ascultare și cere continuitate, numai în Duhul Sfânt. Spune în această Evanghelie de astăzi că oricine vrea să-și scape viața, o va pierde. Dar cine își va pierde viața pentru mine și pentru Evanghelia mea, acela o va mântui. E foarte simplu. Respecti cuvântul Evangheliei și te jertfești pe tine însuți pentru această Evanghelie, ai o șansă în cer. Și șansa nu știm noi, șansa este a lui Dumnezeu care le rânduiește pe toate cele din cer. Dacă eu m-aș crede în clipa aceasta scris în Cartea Vieții, fac o mare greșeală. Dacă eu m-aș crede sfânt în clipa aceasta, fac o mare greșeală. Dacă eu m-aș crede perfect în clipa aceasta, fac o mare greșeală. Dacă eu m-aș crede infailibil în clipa aceasta, fac o mare greșeală. Dar dacă mă cred în Duhul literei Sfintei Evanghelie, atunci nu pot greși deloc. De ce? Pentru că Mântuitorul, când le-a spus apostolul să meargă să propovădească, le-a spus așa, mergând învățați toate neamurile, câte v-am spus eu vouă, nimic în plus. Deci nu ai tu ce să aduci nou, afară de ce a adus Hristos în Sfânta Evanghelie. Deci pentru această Evanghelie noi trebuie să ne jertfim, pe care au scris-o cei patru mari evangheliști, Luca, Matei, Ioan și Marcu. Nu sunt patru evanghelii, este una singură văzută în patru viziuni diferite, care se completează, se aseamănă, se interpătrund și nu se contrazic. De aceea se numesc sinoptice. Mai pune o întrebare evanghelia de astăzi, la fel de fină, în care întreabă așa, ce îi va folosi omului să câștige o lume întreagă dacă își pierde sufletul? Sună bine, nu? Ce aș câștiga dacă aș fi plin numai de bani? Ce aș câștiga dacă aș sta pe un balon de euro? Ce aș câștiga dacă aș sta pe o vilă la Maldive? Ce aș câștiga dacă aș sta numai în țări exotice? Ce aș câștiga dacă aș mânca numai lucruri nemai întâlnite sau aș bea băuturi nemai știute? Dacă sufletul meu se pierde, înaintea lui Dumnezeu nu mâncarea și băutura contează, contează nemurirea sufletului care este mai scump, cum spune acolo, o singură floare din rai este mai scumpă ca toate bogățiile pământului, iar un suflet este mai scump decât toate bogățiile lumii. Deci ce este un suflet? O floare din rai. Și întrebarea este retorică. Ce ar putea omul să dea în schimb pentru sufletul său? Noi mai dăm adeseori în schimb un pahar cu apă, o haină, o vorbă bună, o faptă bună. Acestea sunt monedele de schimb prin care noi putem urca la Dumnezeu pe temelia faptelor bune.
Părintele Stăniloae, Întrăirea lui Dumnezeu în Ortodoxie, ne arată. Când omul începe în mod material cunoașterea lui Dumnezeu și trece în mod contemplativ, ajunge în mod mistic să se întâlnească cu Dumnezeu în Duh, dar aceasta cui voiește, când dorește, cui se descoperă și cui se arată. Așa ne spune și Iisus Hristos. Tatăl se arată cui voiește. Nimeni nu cunoaște pe Tatăl afară de Fiul și nimeni nu cunoaște pe Fiul afară de Tatăl. Și afară de Cel căruia Tatăl va voi să-i descopere. Cine l-a descoperit pe Fiul? V-a spus vreodată întrebarea? Sfântul Apostol și Evanghelist Ioan, cel care ocrotește acest sfânt locaș, stând la cină pe pieptul Mântuitorului, a simțit focul cotitor al dumnezeirii și dragostea nemăsurată pentru care Iisus a suportat cuie în mâini și în picioare, bătăi și scuipări și loviri și batjocură și groapă și giulgi și piatră și întuneric și durere, numai ca să-l vadă pe om scăpat din gheara diavolului. Ei, atât de mult a iubit Dumnezeu lumea, încât pe unicul său fiu l-a dat la moarte, și ce fel de moarte? Pe cruce. Care-i viața veșnică sau adevărata viață veșnică? Ca lumea să te cunoască pe tine singurul și adevăratul Dumnezeu. Așa că ținta noastră fundamentală, pe lângă școală, carieră, viață laică, prunci, copii, nepoți, lucruri materiale, financiare, administrative, ne implică în mod direct spre o viață contemplativă și mistică, ca până la sfârșitul vieții noastre să înțelegem că toate aceste lucruri materiale pe care le avem rămân. Dacă le-am făcut și știm să ne folosim de ele, nu-i niciun păcat. Dacă le-am făcut spre osânda noastră și nu știm să ne folosim de ele, stârnesc în noi orgoliu, patima, minciuna, viclenia, înșelăciunea, răutatea, răzbunarea, crima, ura, vrajba, pisma, atunci nu sunt de folos. Dacă te bucuri de ele și la poarta ta cineva întinde mâna și ia un pahar de apă, e mare lucru. Dacă te bucuri de ele și la poarta ta cineva mănâncă o bucată de pâine, e mare lucru. Dacă te bucuri de ele și la poarta ta cineva servește o farfurie de mâncare caldă, e mare lucru. Dacă te bucuri de ele și cineva când îi frig să îmbracă cu o haină care nu-ți trebuie ție, e mare lucru. Și dacă cineva e desculț sau înfrigurat sau bolnav și se bucură de mila ta, e mare lucru. N-aș vrea să vă amintesc aceasta ca să vă plictisesc sau să umplu spațiu, dar o consider eu concludentă. Un mare boier, că o-i fi spus-o vreodată, nu știu în ce context, milostiv de felul lui, dar cu o femeie din aceasta meticuloasă, trecea pe stradă și a văzut un sărac. Și i s-a făcut milă de el, stătea pe niște cartoane, s-a coborât repede jos și a zis: frate, ce-i cu tine? N-am nimic, sunt sărac, sunt a nimănui, n-am casă, n-am masă, trăiesc din mila trecătorilor. Chiar acum mă duc acasă să-ți aduc tot ce trebuie, și de îmbrăcat și de încălțat și de mâncat, și vreau să nu mai sufer de frig niciodată. Când a ajuns acasă, cum era soția, a spus: trebuie să mergem la mama, trebuie să aducem cutare, trebuie să facem cutare, trebuie să rezolvăm cutare. A schimbat traseul, a uitat ce avea de făcut, ce promisese săracului și s-au dus în drumul lor. Pe la o bucată de noapte și a adus aminte ce promisese. A pregătit repede în cutie ce trebuia, haine, îmbrăcăminte, încălțăminte, tot, să se ducă spre sărac. Soția a spus: nu ieși noaptea din casă, este duci mâine dimineață. Cum a stat atâția ani în frig, nu mai moare o noapte. N-a sculs de soție, ți-ai dat foc la valiză, asta e viața de familie. S-a culcat liniștit și când a adormit, ce-a visat? Pe acel sărac care, însoțit de doi îngeri, zbura spre cer. Se uita înapoi și îi spunea: ți-ai călcat cuvântul. Atunci, de frică și de spaimă, s-a și sculat, i-a spus soției ce a visat, s-a suit în mașină, a pus pachetele și a ajuns la locul cu săracul. Săracul era mort, iar pe piept era scris următorul lucru: până am promite că mă ajuți și că ai grijă de mine, am simțit cum harul lui Dumnezeu mă întărea.
Din clipa când mi-ai spus că vin îndată să-ți aduc, să nu mai suferi de foame, de frig, de necazurile astea, intemperiile vremii, din clipa aceea mi-am pierdut parcă curajul și nădejdea în Dumnezeu și te-am așteptat clipă de clipă. Și când am văzut că trece de miezul nopții și nu vii, am căzut în deznădejde. Și atunci de-abia mi-am pierdut curajul și nădejdea în Dumnezeu și n-am mai avut putere să lupt, m-a cuprins frigul, m-a cuprins răceala, m-a cuprins degerătura, m-a cuprins starea de euforie și am murit. Ai venit, dar ai venit prea târziu. De aceea spune undeva în învățătura Sfintei Scripturi, anume la Decalog, că dacă îl iubești pe aproapele tău ca pe tine însuți, ești mare în Împărăția lui Dumnezeu. Ei, această poruncă cu iubirea de aproapele este porunca care o să ne încurce la mulți crucile de-a lungul vieții și de-a lungul timpului, prin faptul că noi adeseori uităm că există un aproapele și numai noi vedem pe aproapele. Nouă ni se cuvin toate, nouă ne trebuie toate, nouă ne ajută toate, pentru noi le facem toate, adică modul acela egoist de a privi lucrurile numai prin prisma eului și niciodată prin prisma celuilalt. Și dacă făgăduim și nu împlinim e și mai rău, și dacă știm și nu facem e și mai rău, și dacă cunoaștem și nu facem e și mai rău, și dacă Dumnezeu știe că știm și pedeapsa e mai grea. De aceea trebuie să ne concentrăm puțin spre această problematică care ține tot de cruce și de înviere, că cine pe sărac ajută pe Dumnezeu împrumută și cine face cuiva ceva, lui își face. De ce? Mântuitorul când face sinteza Evangheliei judecății, dacă ați auzit totdeauna se citește înainte de postul mare, se numește Duminica Înfricoșatei Judecăți, nu pune accent pe dogmă. Vedeți, nu ne întreabă nici de sinodul de la Creta, nici de sinodul de la Ferrara, Florența, nu ne întreabă nici de sinodul 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ci îl întreabă pe creștinul care s-a suit cu sufletul la cer, la glasul Arhanghelului și la trâmbița judecății, următorul lucru. Flămând am fost și mi-ați dat să mănânc, gol am fost și m-ați îmbrăcat, însetat și m-ați adăpat, bolnav și ați venit la mine, în temniță și m-ați cercetat. Și va zice celor ce au făcut acestea, veniți binecuvântații Tatălui meu. Celor ce nu le-au făcut, le va zice, nu vă cunosc pe voi. Și bineînțeles că acei oameni încep rapid să plângă și să tremure în fața scaunului judecătorului și să zică, unde te-am văzut noi pe tine și n-am făcut aceasta? Și ați văzut cât de simplă este judecata și vă rog să nu o treceți cu vederea, analizați-o adânc în sufletul dumneavoastră ca pe o pedagogie, întrucât n-ați făcut celor mai mici, mie nu mi-ați făcut. Ce argument să mai aduci la această expresie? Încercați dumneavoastră să faceți acasă câte un referat de o pagină și când veniți la spovedit, uite, părinte, cum am văzut eu expresia aceasta, întrucât n-ați făcut celor mai mici, mie nu mi-ați făcut. Pentru că îți veți veni cu argumente. Da, cerșetorii sunt buni de muncă, da, cerșetorii sunt întregi, da, cerșetorii sunt sănătoși, da, cerșetorii sunt tineri, da, fumează, da, beau, da, cheltuie bani, strâng și fac alte prostii, sunt argumentele noastre pentru care noi nu întindem mâna la un amărât. Dar cine te oprește pe tine să cauți alt verset din Sfânta Scriptură care spune așa, să sude milostenia în mâna ta, adică tu te uiți cui faci milostenie. Tu ai discernerea să-ți alegi un Hristos pe care să nu-l dezamăgești. Când e un bătrân, vai de capul lui, e un Hristos. Când e o bătrânică, vai de capul ei, e un Hristos. Când e un olog, când e un ciung, când e un orb, când e un surd, când e un amărât. Sau poate e o casă grea de copii, sau poate e un copil mai amărât. Ai de unde să-ți alegi un Hristos adevărat să-l miluiești. Nu neapărat trebuie să cauți un Hristos vagabond, fără caractere creștine. Dar noi, în viteza aceasta a mergerii într-o direcție destul de greșită, nu mai folosesc altă expresie, uităm că ne grăbim tocmai pentru a ne face de râs în fața lui Dumnezeu. Atunci când ajungem în fața lui și în ceasul morții, ce facem? Punem mâna pe telefon și începem, cel mai tare balneolog, cel mai tare cardiolog, cel mai tare hepatolog, cel mai tare gastroenterolog, cel mai tare reumatolog, cel mai tare internist, să lungim zilele. Pentru ce ai nevoie de zile lungi
Și de ce ai nevoie de zile multe dacă toată viața te-ai grăbit să ajungi la final? De ce n-ai mers în ritmul normalității așa? Vedeți, noi spunem așa, că cine face sport și aleargă, trăiește mult. Broasca țestoasă trăiește 400 de ani. Cât aleargă o broască țestoasă? V-ați spus întrebarea? Nu, puțin. Iepurile aleargă mult, cât trăiește. Calul aleargă mult, cât trăiește. Nu așa se privesc lucrurile. Noi trebuie să privim lucrurile din prisma lui Dumnezeu. Ce ne spune Dumnezeu? Aveți grijă că pentru tot timpul pierdut în deșert veți da socoteală. Și acum să analizăm acest timp pierdut în deșert. O oră în cada cu trandafiri. Cum poți să te speri într-un sfert de oră? 3 ore la un film bun care tot ce înseamnă Hollywood e o mizerie ordinară, în care doar sex, împușcături și explozii. Ceva logic și practic nu găsești în ele. Toate sunt cu viteji imaginari, dar de fapt sunt niște frustrați. De ce? Ținta-i crima și să-ți fermi o mașină și să tragi cu pușca. Noi mai avem nevoie și de filme reale ale vieții. Cum crește o mamă niște copii sănătoși, cum ajunge un copil sărac, un om mare, cum ajunge o familie de oameni cinstiți și corecți să fie model altora. Marca James Bond sau care mai sunt ăștia care sunt mari, Stefan Segal și care ei câștigă filmul, poți nu te uiți, câștigă, ei ies la final întregi. Nu-i neapărat să pierzi timpul 3 ore. În timpul acela puteai face 3 catisme. Și o să-ți da, părinte, dai cultură. Cultura-i să deschizi o carte. Cultura-i să citești istoria culturii și civilizației de Ovidiu Dârâmba, dacă nu-ți place Sfânta Scriptură. Cultura-i să citești o carte din literatură. Cultura-i să citești un roman bun. De ce? 8 ceasuri pierdute într-un Facebook, e tot timp pierdut în deșert. 8 ceasuri pierdute într-o zi la crâșmă, e tot timp deșert. O noapte pierdută la un nunt unde te duci cu prietenii, că trebuie să te duci, că așa se fac toate cu oamenii, tot un timp deșert. Dar noi ne trezim că alergăm. Alergăm când mergem să ne spovedim, alergăm când mergem să ne împărtășim, alergăm când mergem să rezolvăm o problemă pentru casă, n-avem timp, dar cine v-a spus vouă că aveți timp? Cine v-a dat dumneavoastră o anumită cantitate de timp și a spus folosește-o cum vrei? Timpul nostru e limitat în raport de voința lui Dumnezeu. Unul poate trăi o zi și a murit. Unul poate trăi un an și a murit. Unul poate trăi 2 ani și a murit și nu repet până la 100. Și voi vă întrebați, nu l-a luat oare Dumnezeu prea tânăr, 39 de ani, 37 de ani, 25 de ani, 20 de ani, 16 ani, 7 ani? Da! Așa l-a luat Dumnezeu, că așa a crezut că trebuie să facă. Dar întrebarea mea este mult mai adâncă. Dacă te-a prins vremea întreg și frumos la 50 de ani, ai dat vreodată slavă lui Dumnezeu? Dar dacă ai prins 60 de ani întreg și nu te-a durut nimic niciodată și ești om sănătos, ai dat slavă lui Dumnezeu? Dar dacă ai împlinit 70 de ani, te-ai gândit vreodată să dai slavă lui Dumnezeu? Dacă te-ai văzut la 80 de ani, lucru rar, ai dat slavă lui Dumnezeu? Dacă te-ai văzut la 90, i-ai mulțumit pentru tot timpul ăsta? Nu. În continuare ești preocupat. Spunea într-o zi o doamnă, Dumnezeu să o ierte, că acum nu mai este, părinte, mă judec pentru niște pământ. Doamnă, nu fi proastă, cumpără-ți de la primărie 2 metri cub, că-ți ajunge. N-a înțeles ce am spus. Și într-adevăr, n-a durat vreo lună și a murit. Și am zis, uite, acum s-a săturat de pământ, ea se judeca pentru 2 hectare. De ce vă spun lucrul ăsta? Și aici există o înțelepciune. Dacă ceea ce construiești, construiești cu trudă și cu atenție, știi să și prețuiești. Dacă ceea ce dobândești, nu dobândești cu trudă și cu atenție, nu știi să prețuiești. Era un dregător la împărat și mereu se plângea că e sărac. Și într-o zi împăratul s-a supărat și a spus așa, uite-vă, frate, vreau să te văd și pe tine mulțumit. De când te cunosc în calitate de consilierul meu, afară să cârtești și să faci numai mofturi și fiți altceva, n-ai știut să faci niciodată. Mă scol dimineață și mergem împreună în câmp și vei alerga la orizont cât poți tu și cât ai să cuprinzi într-o zi, dus și întors cu piciorul, tot îți las ție cu documente de la împărăție. A trecut asta o vale, i s-a părut frumoasă, a dat de un iaz, i s-a părut că e frumos, a dat de un deal. Dar i-a spus să n-asfințească soarele când te-ai întors la tronul meu, că pierzi totul.
Când s-a făcut ora 12, în loc să întoarcă cu minte înapoi, a zis, las că sunt tânăr, rezolvi-o, a mai fugit un ceas. Când s-a făcut unul, zic, aia, las că la întoarcere e mai repede, a mai fugit un ceas. Și când se vedea de acum omul ca furnica, se îngâna ziua cu noaptea, soarele ajungea discul ăla de foc la marginea orizontului. Și el fugea, până a crăpat inima el la câteva sute de metri în fața împăratului. Și a zis împăratul, vezi? Asta înseamnă goana după vânt și să-ți prinzi umbra ta. Acolo unde a căzut, săpați-i 2 metri, puneți-i trupul acolo, puneți o cruce și să scrieți așa. Acum are exact cât îi trebuie. De ce? Și noi alergăm și facem prima casă, a doua casă, a treia casă, a patra casă, a noua casă, a zecea casă. Și o să spuneți cum așa. Încercați să vă faceți un rechizitoriu minte, să ziceți, Victoria a schimbat un apartament sau o garsonieră sau o casă, când una mai mare, când una mai mică, când una mai la deal, când una într-un cartier, când una în altul. Ca să ajungeți, la vârsta neputinței, când încep să ne lase puterile, să te întrebi oare de ce am alergat, de ce am fugit, ce am vrut și ce am căutat. Ei, toate aceste chestiuni și chintesențe adunate înseamnă la Dumnezeu timp pierdut deșert. Și o să spuneți, da, părinte, dar dacă nu faci nimic în viață, așa este. Dar fă-le cu cap. Dacă știi că nu mănânci cu două linguri, de ce nu ți iei un vas mai mic și ți iei cazan? Dacă știi că nu dormi în 10 camere deodată, de ce faci casa cu 20? Dacă știi că nu te îmbraci cu 7 rânduri de haine deodată, de ce cumperi 4 dulapuri? Dacă știi că nu te odihnești decât într-un singur pat, de ce cumperi 20? Și atunci începi să-ți dai seama că între chibzuință și nechibzuință stă neluarea minte de sine și timpul deșert. Uite ce spune aici Evanghelia. Numai omul care vrea să câștige lumea și sufletul și-l pierde, are ce ar mai putea da el în schimb pentru sufletul său. Noi mergem pe principiu că las că moare și îi facem parastas. Îi faci parastas, dar îi faci parastas la omul credincios, la omul spovedit și împărtășit, la omul care știu cine e Dumnezeu, la omul care știu ce e liturghia, la omul care știu ce e euharistia, la omul care știu ce e pocăința, la omul care știu ce e rugăciunea. Eu îi fac parastas la necredincios, dar oare cât îi folosește, este întrebarea mea. Deși datoria bisericii este să ne rugăm pentru toți cei mai înainte, părinți și frații noștri, adormiți în dreapta credință. În dreapta credință au dormit mulți, că au fost botezați ortodoxi. Dar cât de dreaptă le-a fost credința, doar Dumnezeu știe. Vedeți? Aici vreau eu să vă fac să înțelegeți că omul nu poate să dea nimic în schimb pentru sufletul său. Toată lumea să o câștige, dacă ți-ai pierdut sufletul, totul e zero. Și o să vă întrebați, de ce e zero? Ne spune psalmistul David în Catisma, parcă 14, sper să nu greșesc. De fața mâniei tale, pădurile vor arde ca fânul. Munții se vor topi ca ceara, că vine Domnul să judece popoarele cu dreptate și noroadele cu îndreptare. Paharul este în mâna Domnului și va bea din el toți păcătoșii pământului și va turna din cesta în cer și drojdiile nu s-au deșertat. Chemava cerul de sus și pământul de jos să-i aleagă pe aleșii săi. Deci ce fac îngerii la judecată? Să duc la cavourile dumneavoastră, la crucile dumneavoastră, la criptele dumneavoastră, la așezămintele mortoare, acolo unde doarme trupul până la oștească înviere, și deși pe cruce scrie aici doarme robul lui Dumnezeu, ei înseamnă numai pe cei ce merg de-a dreapta, iar cei ce merg de-a stânga, ne spune psalmistul David, nu vor învia necredincioșii la judecată și nici în sfatul dreptilor. Și ne spune Evanghelia lui Ioan, că cei ce au făcut rele vor învia spre osândire. Păi mă osândesc pe pământ și muncesc până să rup oasele în mine și mă mai duc odată să mă osândesc și în fața lui Dumnezeu, că n-am știut cine e Dumnezeu. Vedeți ce greu? Spunem noi o vorbă populară la țară. Băi, poți să stai cu nevastă ta un an de zile și să mănânci un sac de sare, că tot nu o cunoști. Și cu Dumnezeu e la fel, poți să mănânci o viață întreagă cu El la masă și nu știi cine e Dumnezeu.
cu atât mai mult decât nevastă, că pe nevastă o vezi, dar Dumnezeu nu-L vezi. De ce? Dumnezeu se descoperă numai cui voiește, iar nevasta se descoperă numai cui o iubește. Deci vedeți, e o asemănare între Dumnezeu și femeie. Amândoi se descoperă atunci când simt că sunt prețuiți. Așa că aveți rugămintea ca în fiecare seară când vă puneți în pătuțul dumneavoastră și ați aprins veoza sau candela de rugăciune și v-ați pus în pat, să vă rugați lui Dumnezeu și să-i spuneți atât: Doamne, arată-mi cât de mare, cât de bun și cât de minunat ești. Că dacă îl descoperi pe Dumnezeu cine este, dorești permanent de El, așa cum dorești de prietenă sau soție sau nevastă să vii cât mai repede acasă. În momentul când nu-L înțelegi pe Dumnezeu cine este, nu te atragi nici la biserică, și în momentul când nu-ți cunoști nevasta, nu te atragi nici acasă. De-aia adeseori ești cu băieță la bere ca să scapi de ea. La biserică nu te duci, te duci la picnic ca să scapi de prezența lui Dumnezeu. Dar Dumnezeu vine și ne spune ceva greu la ce v-am spus eu. Cine se rușinează de mine și de cuvintele mele, neamul acesta păcătos și fiul omului se va rușina de el când va veni în slava Tatălui cu sfinții îngeri. Pe românește, cine n-are pe Dumnezeu de tată și n-are biserica de mamă, nu are parte cu raiul. Sau cine n-are pe biserica de mamă, nu-l poate avea nici pe Dumnezeu de tată, care e capul bisericii. Și spune mai departe în final Evanghelia: adevărat, adevărat, greiesc vouă, că sunt unii aici care nu vor gusta moartea până nu vor vedea Împărăția Lui Dumnezeu venind cu putere multă. Ce vrea să spună în finalul Evangheliei? Că sfârșitul lumii nu vine într-așa fel încât să murim toți într-o clipă. Unii din noi vom avea ocazia să vedem pe cer semnele sfârșitului lumii, adică crucea de la răsărit la apus, miază zi și miază noapte. Vom vedea tronul slavei, vom vedea îngerii, vom auzi trâmbețele judecății și într-o clipeală de ochi vom fi pe nori la judecată. Adică nu vom avea ocazia să avem parastas, preot, poduri, povești nemuritoare și tradiții ortodoxe. Deci, dacă ți le-ai făcut tu din viață, asta le spuneam ieri la un grup, că a zis: părinte, ce să facem noi că avem copii necredincioși? Faceți-i credincioși. Păi nu-i marfa ta? Femeia când are o bucată de aluat și vrea să facă cozonac din el, ce îi face? Îi aduce îmbunătățirile pentru cozonac. Îi pune ou, îi pune unt, îi pune smântână, îi pune lapte cald și îl frământă, îi pune margarină sau ce mai punea, până îl face pufos și iese cum îi place ei. Dă dulceață, îi dă stafide. Așa faci și tu cu copilul. Muncești până îl faci dulce. Dacă îl crești așa necioplit, nu-i vina lui Dumnezeu. Mama l-a născut sănătos, l-a alăptat sănătos, Dumnezeu l-a păzit, l-a crescut, are studii, are facultate, îi rămâne doar să învețe taina credinței sau taina vieții, sau cei 7 ani de acasă, care vin pur și simplu din educația mamei. Și dacă nu există această variantă, atunci există varianta a doua. Ce ți-ai dori tu pentru lumea cealaltă? Fă-ți din lumea aceasta. Tocmai a demonstrat împăratului Indiei că poate construi un palat în cer. Și a împărțit toată averea săracilor și a fost băgat în temniță ca să-l omoare. Și noaptea l-a visat pe fratisul, l-a dus la un palat frumos și l-a întrebat fratisul ăsta viu de pe pământ: dar ce-i cu palatul ăla? Păi zice că ăla ți l-a făcut Toma ție, dă-mi-l mie. Cum adică mi l-a făcut Toma mie? Că eu l-am băgat în temniță, mi-a împărțit toată averea la calici și la săraci. Nu, nu, frate, habar n-ai. Aici altfel stau lucrurile. Dă mie palatul ăsta că tu-ți poți face altul. Și dimineața l-a eliberat pe Toma Apostolul și l-a lăsat liber pentru că îi crease comoară în cer. Vă este poftă să dormiți pe un cearșaf alb? Dați-l dumneavoastră de pomană. Vă este poftă de o prăjitură dulce? Dați-o dumneavoastră de pomană. O să vreți să beți o apă curată și proaspătă? Dați-o dumneavoastră de pomană. O să veți o fructă bună? Dați-o de pomană. O să vreți o pâine curată? Dați-o de pomană. O să veți un prosop sau o pernă? Dați-o de pomană. O să vreți o ciorbă caldă sau o friptură bună? Dați-o de pomană. Și o găsiți dincolo în dreptul dumneavoastră. Ce ați spus în traistă, aceea găsim dincolo. Simplu ca bună ziua. De aceea ne spune că nu toți vom gusta moartea, dar toți vom vedea pe Dumnezeu.
Aș vrea să înțelegeți că eu m-am axat mai mult pe taina muceniciei și a mărturisirii, dar noi în cruce, mai am un pic, noi în cruce mai avem și alte cruci. Avem crucea căsătoriei, care e suficient de grea și nu e ușoară, mai ales acum în vremurile astea moderne, când lumea a luat-o razna, vă dați seama câte studii trebuie să depistezi dacă femeia e bărbat sau femeia e mireasă. Odată. Bărbatul câte studii trebuie să facă să-și dea seama dacă e bărbat sau femeie. Deci nu spun eu, le vedeți că sunt moderne în jurul nostru. Doi. Cine e primul în familie? Cine comandă? Cine dă ordin? Cine execută? Corect ar fi amândoi. Pentru că sunt un singur trup. Trei. Oare cât mai stăm împreună? Când ne separăm? Asta e cancanul modern. O femeie, dacă nu trece, sau un bărbat printr-o victimizare, parcă nu se simte bine. Trebuie să te cerți, trebuie să te dușmănești ca să pari interesant. Nu. Familia a fost făcută numai din dragoste, numai din atracție și numai din iubire. Și pentru că femeia s-a defeminizat datorită mitocăniei unor bărbați, și bărbații s-au debărbățit, cum s-ar spune, nu mai au calitățile bărbătești și demnitățile bărbătești și au ajuns așa un fel de muhaiele, paiațe, ca să spunem. N-ai bază în el. Femeia crește copiii, femeia îi duce la școală, femeia îi întreține el, e tot timpul rănit, e tot timpul neînțeles, e tot timpul depresiv, e tot timpul în stare de panică, e tot timpul nemulțumit. Frate, de ce te-ai însurat dacă nu faci față responsabilității de familie? Trebuie să-ți asumi acest mare risc că în momentul când au apărut copiii, tu ești responsabil ca ei să aibă 18 ani. Nu schimbi pătulul ca cucu și pui o altă parte. Spun că după crucea căsătoriei, care e extraordinar de grea, vine crucea văduviei, care e și mai grea. Dumneavoastră nu aveți de unde să știți ce înseamnă crucea văduviei, pentru că puține femei sunt văduve. Primul și al doilea război mondial ne-a lăsat cu 1,5 milioane de văduve, cu 7 sau 8 copii, care au dus țara mai departe și au pus temelia comunismului de nevoie, că n-au avut încotro, așa au venit vremurile. Și aceste femei au dat profesori, învățători, procurori, ingineri, mecanici, doctori, tot ce a avut societatea bun și modern. Am trăit toți regimul 60-90, așa că nu vin cu ceva nou în mintea dumneavoastră. Vin după aceea cu votul castității. Fie fată, fie băiat care nu vor să căsătorească, să trăiască singuri în dreptul lor și în banca lor. Suficient de grea cruce, suficient de bine răsplătite de Dumnezeu, suficient de greu de dus, suficient de greu de suportat, suficient de greu de traversat prin viață când avem cele trei mari ispitiri, lumea, trupul și diavolul. Diavolul îți bagă în cap una, trupul își cere endocrin alta și lumea îți oferă dezmățuiei, că așa e modern. Și ultima cruce și cea mai sensibilă, care nu stă la dispoziția oricui, este această cruce, ceea ce înseamnă slujirea lui Dumnezeu, adică călugăria, monahia sau monahul, și acestea cu derapajele sau cu greșelile lor, pentru că vedeți că dintr-o lume stricată pot să iasă călugări stricați și din mame stricate pot să iasă călugăriții sau călugări stricați. Și aici nu trebuie să vă hliziți cu gura la urechi, la căderi, ci din contra să vă mirați cum se transmite agenetic păcatul din generație în generație. Și să înțelegeți că dintr-o sămânță alterată nu poate ieși un fruct sănătos. De aceea vedem derapaje cu ochii noștri în ceea ce înseamnă călugăr descălugărit, călugăr însurat, preot divorțat, preot descălugărit, preot despreoțit și așa mai departe. Nu stau să pun accentul pe chestia aceasta, ci vă spun că sunt derapajele propriului nostru popor, propriilor noastre mame, propriilor noștri tați și propriilor noastre neputințe. Pentru că ce se întâmplă? Satana nu doarme nicio clipă, noi trebuie să vegheam. Iar când vedem că se întâmplă una ca aceasta, trebuie să mulțim rugăciunea. Sfântul Filaret, episcopul Moscovei, nu celei moderne, ci celei pravoslavnice, spunea așa: dați-mi mame bune și atunci o să aveți copii buni. Dați-mi copii buni și facem duhovnici buni. Dați-mi duhovnici buni și putem schimba fața lumii. Vedeți cine e autorul? Mamele.
De ele avem nevoie. Femeile pe care le bârfim, femeile pe care le sexualizăm, care le facem din ele mașină de prostituție, care le vindem la trafic de carne vie, pe care le bârfim, le înjurăm, le scuipăm, le jignim, le lovim, le divorțăm, ele sunt izvorul. Deci ne întoarcem la izvoare, respectăm demnitatea feminină, o ridicăm la standardul la care a pus-o Maica Domnului să intre fecioară în biserică, femeia unui singur bărbat, să crească copii sănătoși, să nu ucidă prunci în pântece, să nu trăiască ani de zile în căsătorii de probă, în concubinaje, să nu folosească contraceptivele și toate metodele de nezămislire a pruncilor. Și atunci pruncii dăruiți de Dumnezeu schimbă imaginea unei societăți alterate. Pentru că din oameni alterați ies copii alterați. Degeaba îl faci filozof, degeaba îl faci licențiat, degeaba îl faci masterant, degeaba îl faci academician, degeaba îl faci doctor. Astea sunt lucruri pământești, intelectuale și pentru că noi am fost înzestrați de la Dumnezeu cu darul înțelepciunii prin puterile sufletești, rațiune, înțelegere, discernere, pricepere, deci asta ne duce să urcăm în ceea ce înseamnă clasa socială, de la portarul de jos sau muncitorul din grădină până la ministru și președintele sau regele țării. Dar asta nu ne absolvă de slăbiciunile pământești. Și președintele poate fi ticălos, și ministrul poate fi ticălos, și senatorul poate fi ticălos, și deputatul poate fi ticălos, și primarul poate fi ticălos, și doctorul poate fi ticălos, și polițistul poate fi ticălos. În orice grad și în orice ierarhie poate exista ticăloșenie, pentru că nu ține de intelect, ci ține de neputință, de slăbiciunea firii. Și atunci noi nu alterăm cariera, ci venim să îndreptăm individul, adică să ai un învățător serios, un părinte serios, un educator serios, un jurist serios, un procuror serios, un avocat serios, un ministru serios, un președinte serios, un ce vrei tu. Și atunci seriozitatea sau această armă verticală a normalității umane eradichează tot ceea ce înseamnă stricăciune, lucrare de la demon și corupție. Spune în final Mântuitorul Iisus Hristos, cel ce nu este cu mine este împotriva mea. Lucrul ăsta îl vedem singur, nici nu trebuie să ne explice cineva. Observați dumneavoastră singuri că foarte multe ne stau împotrivă? Vedeți că lucrurile merg așa cumva, parcă merg într-un fel de căruță care i-ai băga bățul în roată și o șurești în loc să meargă cursiv? Ei, toate aceste piedici pe care le vedem și de ordin global, și de ordin geopolitic, și de ordin moral, și de ordin social, și de ordin strategic, și de ordin la nivel de familie, la nivel de comună, la nivel de oraș. Toate au asupra lor elementul negativ al distanțării de Dumnezeu. El e un lord cu minte, a văzut că lumea e oarbă și nu vede, a văzut că nimeni nu mai cere, deschide-mi ochii, Doamne, ca să văd, s-a retras liniștit în banca lui și a spus așa, mergeți, fraților, după mintea voastră, că o să vidă o vreme când o să mă căutați singuri. Și aseară mi-a fătat mintea un pui mort și l-am resuscitat. Stăteam în pat și mă gândeam, ori ce să spun eu la predica de azi ceva cu care să-i marchez pe oameni, să-i fac atenți. Dumneavoastră observați cumva că cei ce ne conduc acum încep să ne vorbească de întuneric, stinge becul, fă economie, stinge lampa, stinge televizorul, stinge radio, stinge lumina. Lumina este a lui Dumnezeu. Dacă nu vom fi în stare să ne câștigăm lumina sufletului, lumina candelei, lumina credinței, lumina înțelepciunii morale, lumina înțelepciunii dumnezeiești, să știți că noi ușor putem fi trași din nou în întunericul iadului. Și nu numai un iad sufletesc, și un iad pământesc. Lipsa, sărăcia, ura, dușmănia, delicvența, mizeria din jurul nostru, hoția, crimele, tot ce vedem, sunt fapte ale întunericului. Și sunt săvârșite de oameni care, puși acolo la locul lor, sunt puși să propovăduiască împărăția luminii, nu a întunericului. Dumnezeu vrea dreptate, vrea adevăr și vrea lumină. Eu sunt calea, adevărul și viața.
Deci vă rog să cugetați atent la aceste lucruri și să schimbați locul crucii dumneavoastră. Luați-l dintr-un loc mlăștinos și puneți-l pe un loc sănătos, cum spune Evanghelia. Cine o are invazidi o casă pe nisip să poată focul sau apa să i-o poată strica? Ci atunci când faci un turn sau zidești o casă, o pui pe stânca cea tare ca nimic să nu o poată dărâma, nu? Puneți dumneavoastră cuzineți și temelie și radier la casă și temelia mai înaltă, dacă vine o apă să nu-ți intre apa în casă și izolezi, faceți același lucru și cu sufletul. Luați și izolați toată această mizerie socială care ne cuprinde trupul, mintea și sufletul și încercați să vă uniți cu Dumnezeu ca să stăm pe piatra cea tare Evangheliei. Îndemnul este mult mai simplu. Cine n-a luat crucea să-și o ia, cine a pierdut crucea să-și o caute, cine o are să nu o dea jos din spate, cine s-a pornit cu ea la drum înapoi să nu se uite. Amin și Doamne ajută!